Ioan Alexandru Brătescu Voinești, Întuneric și Lumină, Iași, 1912. Nicușor, copiilor mei. La marginea dinspre miază noapte a orașului, pe malul Iazului, e o grădină frumoasă în care sunt patru clădiri mari, a tribunalului, a prefecturii, a judecătoriei și a casieriei. Restul grădinii e numai tufișuri dese, de lemn câinesc, de bațachină și de rugi, în care primăvara cântă privighetorile, de e o frumusețe. Chiar pe marginea malului e o movilă, pe care când te-i sui, ai înaintea ochilor o minune de tablou. Aici, sub mal, Iazul umbrit de sălcii și de anini cu o moară vorbăreață. Mai departe, valea verde a Ialomiței, închisă în fund de dealurile viilor, pe culmea cărora stă de streajă mănăstirea. Iar mai în fund, topită în aburi albăstrii, toată coama munților, de la Piatra Craiului până la Penteleu. În tot, o priveliște frumoasă, de parcă ți se primenește sufletul, uitându-te la ea. Prin grădina asta e drumul lui Conu Mișu, care șade alături, când e să iasă în oraș. Cum trecea într-o zi din primăvara trecută, s-a oprit să asculte o privighetoare, care cânta de răsuna grădina. Și fiindcă tufișul în care cânta era chiar alături, s-a plecat să încerce. N-o putea o zări. Când, ce să vază? Jos în tufiș, un băiețaș. Cu degetul arătător de la mâna dreaptă, peste buzele țuguiate, îi făcea semn să tacă, iar cu cel de la mâna stângă îi arăta privighetoarea. Aplecându-se mai mult, o văzu. Și a stat așa multă vreme, neputându-se sătura de a o privi și neștiind ce să privească mai cu drag. Pasărea mică și neînsemnată, care scotea sunete atât de puternice și de măiestre din gușulița ei, care se vedea săltând, ori fericirea fără seamăn, care zâmbea pe toată fața copilului. Îl mai văzuse el de câteva ori pe aici prin grădină, jucându-se cu alți copii de seama lui, dar niciodată nu-l privise cu luarea minte. Acolo, un broscoi de băiețaș, slăbuț, cu părul cânepiu, încurcat ca un caier și cu pantaloni în vine, cârpiți în 10 locuri. Acum pentru întâia oară vedea ce ochi negri, catifelați și dulci avea. La o mișcare nedibace, pasărea zbură și lui Conu Mișu îi păru grozav de rău, crezând că s-o mâhni copilul. Dar acesta ieși din tufiș și privindu-l drept, cu seriozitatea adorabil de hazlie a copiilor, "Nu face nimic, vine îndărăt, asta e a mea, a fost și poi mâine." "Ce spui, mă? A fost și poi mâine?" "Da, a văzut-o și Lenuța." "Care Lenuța?" "Lenuța, sora mea." Și clătinând din cap, "Dar lui Vasilică nu i-o arăt." "Care Vasilică?" "Vasilică al lui nenea Dumitru de la judecătorie." "Și de ce nu i-o arăt și lui?" "Că fiindcă dă cu pietre." "Bravo, să nu i-o arăți." "Dar pe tine cum te cheamă?" "Nicușor, al lui Ioniță, odăiașă de la casierie și sunt de 6 ani. "Ce vorbești, domnule? Păi bine, tu poate că vrei și 2 bani să-ți cumperi covrigi." Nicușor răspunde cu umărul drept, săltându-l în sus. Și Conu Mișu, râzând cu mulțumire, scoate și întinde 2 bani. Copilul, luându-i, zice, "Săru mâna!" și pleacă grăbit, ținându-se cu o mână de brăcinarii pantalonilor prea largi, dar după câțiva pași se întoarce să-l întrebe serios dacă la spițerie se vinde ouă de furnică. "Ce să faci, mă, cu ouă de furnică?" "Mi-a spus mămica mea așa, că le place la privighetori și vreau să pui pe jos la a mea." Are și Conu Mișu 3 îngerași de copii, de la care aude în fiecare zi fel de fel de nostimat de copilărești. Dar asta i s-a părut atât de drăgălașă, încât a luat pe băiețașul odăiașului în brațe și l-a sărutat pe amândoi obrajii. Pe urmă, rușinat de înduioșarea lui,
l-a lăsat și l-a scuipat. Tiu, marș de aici, potaie mică! Din ziua aia datează prietenia lui Conu Mișu cu Nicușor. Eh, dar negreșit, prietenia care poate să mijlocească între un boier mare și copilul unui odăiaș. Din vreme în vreme, când îl vede prin grădină, îl strigă. Pst, mă hoțule, vino încoa! Și dă câte un ban, cum dă și lenuții pe care o vede în fiecare zi, venind din târg încărcată cu o dublă de pâine și cu un clondir, pe care de-abia le duce. Cunoaște acum și pe părinții lui Nicușor. Tatăl, unul gros, negru, păros, cu o mutră aspră, în care numai roșeața vârfului nasului pune o pată mai veselă. Mama, slabă, ofilită, prăfurie și totuși plăcută pentru blândețea ochilor. Negreșit, Nicușor nu e primit în curtea lui Conu Mișu să se joace cu copiii lui și cu musafirii lor, dar se uită și el din grădina prefecturii pe crăpăturile ulucilor. Și tot încercând crăpăturile, a dat peste câteva prin care se poate vedea tot raiul din curțile boierului. Așa, printr-una se văd rondurile de flori frumoase și locul unde joacă copiii crochet. Printr-alta se vede terasa, îmbrăcată în flori albastre, unde mănâncă boierii vara. Prin a treia, căprioara cu țarcul ei, iar prin a de la capul din fund al ulucilor, grădina de poame, curtea păsărilor și doi câini mari legați în lanțuri pe sârmă. Frumos Crăciun o să fie! A nins două zile din crivăț și acum, în ajun, s-a schimbat vântul. Suflă ustrul subțind norii, printre care încep să se ivească stelele și aducând cu el un ger de tetaie. La curtea caselor lui Conu Mișu e zarvă mare. Pe porțile deschise larg nu mai contenesc săniile încărcate cu musafiri. E pom de Crăciun, la care sunt poftiți copiii tuturor prietenilor. În mijlocul salonului încăpător, care ține de la intrare până la terasa din fund, e așezat bradul împodobit de ția ochii. Cucoanele se învârtesc de colo până colo, rânduind lucrurile la locul lor. Copiii nerăbdători așteaptă în odaia din dreapta semnalul când vor putea intra. Să aștepte, că nu e încă gata. Mai sunt de așezat jucăriile pe mescioara din jurul bradului și depus la fiecare tang de jucării câte o carte de vizită cu numele copilului căruia îi se cuvine. Și nici Conu Mișu n-a sosit încă de la club cu bărbații, ca să se bucure de bucuria copiilor. În vremea asta, alături la casierie, e un suflețel stingher, care se zbate și se frământă. Mama e dusă la cucoana casierului să ajute la gătit și la scuturat și a luat și pelenuța cu ea. Tatăl e dus la cârciumă, iar el stă singur în gangul casieriei, muncit de gânduri. A văzut astimineață pe un om din curtea boierească ducând la spinare un brad mare, mare. Pe urmă, băieți de la cofetărie cu tăvi și alt băiat de la librărie încărcat cu fel de fel de cutii. Și el știe ce înseamnă asta. Anul trecut, când l-a durut în gât, l-a dus măsa la spițărie. Și atunci, prin ușa întredeschisă, a sărit o clipă în odaia de alături, cu ochii lui împăienjeniți de friguri, un brad frumos îmbrăcat în... Dar a închis pițerul ușa. Și era ziua, lumânările nu erau aprinse și mămica i-a spus așa, că seara e mai frumos, când se aprind lumânările. Toți copiii ăștia care trec în sănii, acolo se duc, să vadă pomul de Crăciun. Pomul de Crăciun! Și nici prin crăpăturile ulucilor nu poate să se uite că e zăpadă până la gât. Eh, dar dacă ar vrea Conu Mișu? Ce, Conu Mișu nu e om bun? Ba e bun. Nu-i dă lui întotdeauna câte un ban? Adineauri a trecut în târg și nu s-a întors încă acasă. Dacă i-ar ieși înainte și l-a rugat să-i arate și lui pomul de Crăciun. Numai nițel, nițel de tot. Cât e de mică inimioara lui, s-a despărțit acum în două. Jumătate îl îmbrâncește înainte. Încearcă, Conu Mișu e un bun,
poate te duce să vezi pomul. Pomul! Iar cealaltă îl trage înapoi. Fuște acolo, nu se poate, nu se poate! Se aud sănii venind dinspre târg. Uite-le, cotesc la colț în bătaia lămpii electrice de la răspântie. Nicușor recunoaște pe conul Mișu și îl aude râzând cu poftă. Repede o ia la fugă să iasă înainte. Cine știe? Poate chiar, fără să-i spuie nimic, văzându-l, o să-i-l arate că e un bun. A ajuns. Aici e altă cotitură. Hei, la o parte! Strigă bijarul degeaba. Iar conul Mișu, ieșind pe jumătate din sanie și văzând copilul în drum, în drum hai, drage împielițat, să te calce sania, marș acasă! Și săniile trec. E noapte. Nu se pot vedea lacrimile care au năpădit în ochișorii negri, catifelați, dulci ca o mângâiere. I-a zis așa, marș acasă. Dar ce să facă acasă? Nu e nimeni acasă, nimeni. Și coșul de la sobă țiuie și e urât. Și cum stă în drum, parcă îi șoptește cineva la ureche. Știi ce? Poate că se vede de la poartă prin ferestre. O ia la fugă înspre curtea boierească. Se dă la o parte lângă uluce ca să treacă săniile care ies. Apoi, când au trecut, face doi pași în curte și se uită cu încordare. Ies valuri de lumină pe ferestre, dar pomul nu se vede. Și mai face doi pași, strângându-și la piept paltonul lung și larg, făcut dintr-o scurteică veche a măsii, în care parcă e un pui de lăutar. Ferestrele sunt prea sus. Degeaba. Ah, știe el un loc de unde ar putea vedea. De acolo de pe prispa unde mănâncă boierii vara. Acolo a văzut el prin crăpăturile ulucilor, sunt ferestrele jos. Da, dar câinii? Gândul acesta îl face să se retragă repede din curte. Ce bine ar vedea el de acolo pomul de Crăciun! Stă și-și face în gând socoteli de om mare. Nu se poate să fie câinii dezlegați acum când vine lume. Asta nu se poate. Ce, să muște pe lume? Face câțiva pași în curte, trăgând cu urechea și neputându-și deslipi ochii de la lumina ferestrelor. Ocolește în vârful picioarelor casa. Mai sunt câțiva pași. A ajuns. Na, perdelele lăsate. Ba nu, una e ridicată. Pășește binișor, binișor. Ah, ce frumos! Ce frumos! Poate de acum să sufle austrul vânt tăios de rece, că în tot trupul copilului s-a revărsat căldura unei fericiri nemăsurate. Tot sufletul i s-a urcat în ochii care privesc cu nesaț. Cum sclipește beteala! Uite și lumânările aprinse! Și ce de jucării! Trâmbițe, tobe, păpuși! Uite și niște iepurași albi, mici și drăguți! Înăuntru se deschide de perete ușa odăii din dreapta, prin care năvălește o droaie de copii, băiețași, fetițe și nodulețe mici, pe care parcă-i dă jos fundele. Sunt câteva clipe de extaz general, vrednic de admirat. Copiii de o parte, rămași țaglă cu ochii pironiți la pom, părinții de alta, cu ochii umezi de fericirea bucuriei lor. Acum madamele așează copiii în semicerc. Trebuie să cânte O Tannenbaum, O Tannenbaum. Se face o tăcere desăvârșită. Cucoana Zoe, gazda, deschide pianul și se așează să-i acompanieze. Dar în clipa în care își ridică mâna ca să înceapă, dinspre terasă se aude lătratul gros al unui câine și țipătul unui copil. Țipăt de groază, lung, sfâșietor, care spintecă tăcerea și trece ca un junghi în inimile tuturor. Bărbații dau năvală într-acolo. Deschid ușa. Marș leu, marș leu! Strigă conul Mișu dând cu piciorul în câine. Jos, lângă fereastră, zace copilul fără cunoștință. Nu te mai frământa atâta coane, Mișule. Închide ochii și dormi în pace, că Dumnezeu e bun și iertător.
el știe că ai priceput prea târziu de ce ți-a ieșise copilul înainte și că te-ai căit de a-l fi gonit cu asprime. Te-a văzut cum l-ai adus în casă, cum l-ai îngrijit, cum i-ai încărcat brațele cu jucării și de bunătăți și pentru el și pentru Lenuța. El știe că ești hotărât mâine, în ziua de Crăciun, să te duci la casierie, să te încredințezi cu ochii dumitale că băiatul nu s-a îmbolnăvit de spaimă. Dumnezeu e bun și iertător și a auzit ce ai pus de gând cu cucoana Zoe să faceți la anul. Închide ochii și dormi în pace.